Bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi am ales un subiect foarte dezbătut și totodată unul ce ridică multe semne de întrebare. Este și motivul pentru care m-am decis să vă vorbesc despre declarația de impozit pe venit din Germania. Mai pe scurt sau mai pe lung, cum dorește fiecare, Einkommensteuererklärung. Ca și structură, astăzi vă voi vorbi despre obligația depunerii, depunerea voluntară, cheltuieli deductibile, termenele până la care trebuie să depuneți această declarație și, nu în ultimul rând, completarea și depunerea. În cazul angajaților, impozitul pe venit se stabilește în general cu o deducere lunară a impozitului pe salariu, astfel încât mulți nu trebuie să depună o declarație fiscală. Cu toate acestea, poate exista și obligația de a depune declarația în anumite condiții. Condițiile le regăsiți în paragraful 46 din legea impozitului pe venit. Eu astăzi vă voi enumera numai câteva dintre ele, cum ar fi beneficiarii de impozit scutite de venituri scutite de impozit mai mari de 410 euro. Acestea incluzând, de exemplu, șomajul, munca de scurtă durată, boala sau prestațiile parentale, cum ar fi Elterngeldul sau Mutterschaftsgeldul. Deși acest venit este scutit de impozite, este luat în considerare la calcularea impozitului, adică acestea cresc rata impozitului pe venitul impozabil. Alte condiții ar fi dacă vă aflați într-o anumită clasă de impozitare, cum ar fi în clasa 6, dacă ați avut mai mulți angajatori într-un an de zile, calendaristic, ori dacă soții au combinația de clasă de impozitare 3 și 5 sau 4 cu factor. O altă condiție ar fi dacă ați primit o plată compensatorie pentru care impozitul pe salariu a fost calculat după o formulă specială. Mai este și condiția în care venitul este mai mare decât scutirea de impozit solicitată. Trebuie să depuneți declarația dacă aveți venituri în calitate de lucrător independent, comerciant, fermier, pensionar sau proprietar ce a depășit suma de bază fără impozitare. În 2020, această sumă este în valoare de 9.408 euro pe an. O altă condiție ar fi dacă unul dintre parteneri aplică pentru o evaluare individuală, Einzelveranlagung, celălalt soț este obligat să depună și el tot o variantă singulară, individuală. Acest lucru se stabilește după întocmirea declarației, care dintre variante este cel mai benefic pentru cuplu, Einzel sau Zusammenveranlagung. Sau, ca ultimă condiție, am enumerat eu dacă s-au înregistrat pierderi în anul anterior. Această reportare a pierderii este apoi compensată cu venitul pozitiv din anul curent. Bun. Mai avem depunerea voluntară a declarației. Spre deosebire de lucrătorii independenți, comercianți, fermieri, mulți angajați și pensionarii nu trebuie să depună deloc o declarație fiscală. Prin urmare, mulți economisesc timpul care ocupă o astfel de declarație și, bineînțeles, în același timp pierd bani. În orice caz,
Este recomandat să depuneți voluntar o declarație pe impozit pe venit dacă un angajat are cheltuieli ridicate, cheltuieli ce țin de servici, să spunem așa. Suma din oficiul de care ține cont oficiul de taxe este de 1000 de euro, limită care se atinge de foarte mulți dintre noi. Și astfel putem să deducem o sumă mult mai mare decât ceea ce este oferită din oficiu. De aceea este recomandat ca de la începutul anului să colectați chitanțele legate de cheltuielile acestea pentru locul de muncă, chiar dacă sunteți de părere la momentul respectiv că nu ar depăși în anul ce abia a început 1000 de euro. Asta numai la sfârșitul anului puteți afla cu siguranță. Ceea ce trebuie menționat aici este faptul că aceste chitanțe nu se depun către biroul fiscal decât dacă vi se solicită acest lucru. Ce putem scoate în evidență aici este când practic se merită depunerea unei declarații fiscale. Și am specificat eu câteva situații. Ar fi de menționat atunci când ați fost angajat doar câteva luni dintr-un an calendaristic, ați plătit impozitul pe biserică, ați donat sau ați avut alte cheltuieli de această ramură. Cuplurile căsătorite pot profita de declarația comună, Zusammenveranlagung, vă spuneam mai devreme. Dacă ambii soți câștigă foarte diferit, beneficiază de împărțirea tarifului și economisesc impozitele dintr-o declarație de impozitare comună. Vă puteți aștepta la o rambursare a impozitului dacă ați ales o combinație nefavorabilă de clase de impozitare pentru deducerea impozitului pe venit. Cel mai comun caz aici este când cei doi soți au clasa 4, fără factor, bineînțeles. Cele mai multe cazuri, soții cu clasa 4 primesc înapoi o anumită sumă de bani de pe urma declarației. Bun, o altă situație ar fi dacă sunteți un părinte singur și nu aveți clasa de impozitare 2, dacă, bineînțeles, ați înregistra pierdere, asta se referă mai mult dacă dețineți proprietăți pe care le închiriați, puteți să suferiți pierderi. Sau o altă situație ar fi dacă aveți venituri din investiții de capital fără impozite de până la 801 euro pe an. Dacă nu v-ați împărțit în mod optim cererile de scutire, aceste taxe pot fi deduse de dumneavoastră prin întocmirea declarației. Sunt 801 pe persoană, deci la cuplu avem 1602 euro. În continuare, doresc să vă vorbesc despre cheltuielile deductibile. Ce cheltuieli reduc impozitele? Avem ca o primă categorie aleasă de mine cheltuielile cu transportul până la locul de muncă. Și aici, ca și exemplu, pentru a înțelegeți cel mai bine cum puteți obține o reducere în acest sens, sunt abonamentele lunare pe care le aveți pentru a ajunge la locul de muncă. Acestea sunt avantajoase în cele mai multe cazuri dacă locuiți în apropierea locului de muncă. În cazul în care stați la o distanță considerabilă, este mai bine să lucrați cu
să calculați practic cu cei 30 de cenți pe kilometru pe care circa financiară îi consideră în legătură cu aceste cheltuieli. Ca și exemplu, vă dau locuința la 15 km de locul de muncă și lucrați 230 de zile pe an, zile lucrătoare, cam atâtea sunt considerate de către cei de la finanțe. Iar costurile de călătorie practic se ridică la peste 1035 de euro și deci ați atins pragul acela care vă este acordat din oficiu numai cu aceste cheltuieli. Bun. Mai avem cheltuielile speciale, le-am numit eu, se regăsesc în declarație ca și Sonderausgaben. Puteți deduce aici taxe bisericești, cheltuieli cu pensii, cum ar fi contribuții de asigurări sociale și multe cheltuieli pentru asigurarea de limite de vârstă, ca și cheltuieli speciale. De asemenea, donațiile, costurile pentru îngrijirea copiilor și taxele școlare se încadrează în această categorie. Puteți deduce plățile de întreținere către soțul separat sau divorțat până la maxim 13.805 euro, ca și cheltuială specială. Dacă preluați pentru el sau ea contribuțiile de asigurări, sănătate și îngrijire pe termen lung, cel puțin contribuțiile pentru protecția de bază sunt deductibile suplimentar. Introduceți suma plății în anexa cheltuielilor speciale și de asemenea în anexa U, formularul U la secțiunea A, iar în secțiunea B a acestui formular aveți nevoie de semnătura beneficiarului plății și numărul său de identificare fiscală pentru a beneficia de această reducere. Alternativ, dacă beneficiarul întreținerii care trebuie să plătească impozit pe venit refuză să semneze, această deducere rămâne ca o plată specială, neobișnuită pentru dumneavoastră și se poate deduce practic până la 9.000, peste 9.000 de euro. Ce mai puteți deduce în această categorie sunt donațiile. Dacă ați dona bani sau lucruri, donații către o organizație non-profit pot fi deduse până la 20% din venitul dumneavoastră total ca și cheltuieli speciale. Pentru aceasta aveți nevoie de o chitanță de donație emisă de destinatar. Trezoreria onorează donațiile către asociații non-profit, asociații recunoscute oficial de asistență socială gratuită sau persoane juridice de drept public, cum ar fi o universitate. Fiecare chitanță de donație se plătește deoarece cheltuielile speciale reduc veniturile impozabile de îndată ce depășesc suma forfetară, tot așa una din oficiu de 36 de euro pe persoană sau 72 de euro pentru familie. Avem apoi o altă categorie de cheltuieli numită de mine cheltuieli neobișnuite. Le găsiți în formularul Außergewöhnliche Belastungen. Dacă ați avut cheltuieli mai mari în ultimul an din cauza bolilor, accidentelor, îngrijirii părinților, inundațiilor, înmormântări sau, eu știu, alte calamități personale, le puteți revendica în acest formular. Cele mai multe cheltuieli din această categorie se referă la problemele de sănătate. Și aici avem ochelare, proteze dentare, chimioterapia, acupunctura și mai știu eu ce. Toate sunt cheltuieli medicale pe care le puteți deduce
precum și cheltuielile spitalicești și medicale autosusținute, cheltuieli pentru medicamente prescrise. De asemenea, chiar și costurile de deplasare la medici și spitale. Toate se pot trece în acest formular și, bineînțeles, păstrați chitanțele, în cele mai multe cazuri, oficiul financiar le solicită. Dacă nu le puteți prezenta, nu puteți beneficia de nicio reducere în această privință. Aș mai avea eu un exemplu aici, ca și o astfel de cheltuială în cazul unei înmormântări, iar dumneavoastră suportați o parte din costuri. Aceste costuri, bineînțeles că pot fi deductibile, dacă însă costurile nu depășesc moștenirea pe care ați primit-o. Așa spune legea. Bun. Urmează categoria numită de mine cheltuieli pentru anumite servicii gospodărești. Le găsiți în formularul Handwerkerarbeiten und Haushaltliche Dienstleistungen. Iar acestea se pot deduce cu până la 20% ca rambursare a impozitelor. În această categorie se regăsesc de regulă serviciile achitate din nebencosturile lunare la apartamentul unde stați cu chirie. Și aici v-aș ruga să consultați Abrechnungul pe care îl primiți anual de la proprietar. De obicei, sunt trecute acolo ce servicii aparțin de prima categorie de Handwerkerarbeiten și ce servicii de Haushaltliche Dienstleistungen. Se pot aduna și trece aceste servicii în acest formular. O altă categorie sunt categoria asigurărilor, iar aici sunt multe. Contribuțiile pentru pensie, sănătate, îngrijire pe termen lung, asigurări pentru șomaj și, bineînțeles, cheltuielile cu pensia deduse din salariul dumneavoastră lunar de către angajator. Acestea le livrează la oficiile speciale, însă se pot deduce în declarația dumneavoastră. Toate sunt în Lohnsteuerbescheinigung pe un an de zile, pe care de asemenea îl primiți de la angajator și le puteți trece în declarație. Ce mai puteți deduce ca și asigurări sunt cele de răspundere civilă, asigurări pentru accidente, pentru chiar și viață în anumite condiții. Avem aici și pensiile Rürup, iar în prezent puteți solicita 88% din contribuțiile pe care le-ați plătit. Da, și multe altele, KFC, Haftpflichtversicherung, Rechtsschutz și mai sunt câteva, momentan nu mai vin în cap, dar la asigurări sunt multe. Dacă le căutați, știți că le plătiți, strângeți-le, așa cum v-am spus, când vă apucați de declarație, să le aveți toate în față și așa știți să faceți împărțeala ce unde trebuie înscrisă. Bun, ca și ultimă categorie am lăsat partea cheltuielilor strâns legate de activitatea profesională, așa numite Werbungskosten. Și aici, la rândul ei, această categorie se împarte în mai multe subcategorii. Și avem categoria de Arbeitsmittel. Aici sunt incluse
lucruri precum un calculator, un birou, un scaun, anumite cărți ce au legătură cu munca dumneavoastră, o geantă pentru laptop. Dacă achiziționați așa ceva ați achiziționat, de exemplu, în 2020, le puteți menționa în formularul Anlage N. O să atașez un link spre un alt vlog de-al meu unde v-am vorbit și despre acest formular, despre toate formularele, practic cele mai importante. Și aici găsiți alte informații unde exact se trec aceste cheltuieli. Da, vă spuneam că aveți ca și o subcategorie cheltuieli pentru îmbrăcămintea de lucru și servicii de curățare. Ce pot să menționez la această subcategorie este faptul că foarte puține meserii beneficiază de acest tip de cheltuială, ca și deducere. Ca și exemplu vă dau doctorii, bucătarii, muncitorii de pe șantier, care au costumație specială în cazul în care, de exemplu, lucrați într-un birou și vă cumpărați costume, pantofi și mai știu eu ce. Acestea nu se pot deduce pentru că le puteți folosi și privat, nu numai la locul de muncă. Aceste îmbrăcăminte de lucru trebuie să fie folosite strict la locul de muncă și nu și în altă parte. Bun, mai există cheltuieli cu pregătirea profesională. Dacă faceți un Beruf sau Ausbildung sau un Weiterbildung, iar costurile nu sunt decontate de către angajator, puteți să decontați aceste costuri aici. S-a mai încercat, nu întotdeauna se aprobă costuri cu cursul de germană. S-a încercat, la unii s-a aprobat, la alții nu. Trebuie să încercați în cazul în care ați avut cheltuieli cu cursuri de germană, fie ele și online sau la locul într-o clasă, încercați să le decontați, însă, așa cum vă spuneam, nu pot promite că se iau în considerare. Dar încercarea moarte n-are. Bun, mai avem costuri ce țin de găsirea unui nou loc de muncă, așa numite Bewerbungskosten. Aici ar intra costuri cu telefonul, cheltuieli cu poșta, cu transportul până la un interviu, de exemplu. Deci, în cazul în care într-un an de zile v-ați angajat, sunt anumite costuri ce le puteți încadra în această categorie și deconta în declarație. Bun, mai avem Berufsverbandskosten. Sunt cotizații la asociații profesionale. Dacă știți că aveți astfel de cheltuieli, pe acestea le puteți trece tot aici în formularul N. Avem și Kontoführungsgebühren. Sunt costurile de administrare a unui cont bancar. Dacă aveți mai multe conturi, să știți că se decontează doar costurile cu un singur cont bancar, pe acelea pe care intră salariul, nu pe toate. Ce aș mai avea aici, nu am mai notat, însă vă pot spune că dacă efectuați apeluri frecvente, vorbiți cu șeful, cu colegii, eu știu despre
subiecte legate de locul de muncă, puteți încerca să deduceți o parte din aceste costuri dintr-un abonament, de exemplu, undeva până la 20 de euro pe lună. Asta însemnând 240 de euro pe an. O sumă ok, a spune eu. Acum, fiecare cu cheltuielile lui, însă nu întotdeauna se decontează. Însă, așa cum spuneam, de încercat putem încerca oricând. Tot așa, de locul de muncă, putem să trecem ca și cheltuieli deductibile orice cheltuială de călătorie nerambursată de angajator. Și acestea ar fi trecute la călătorii de afaceri. Sau chiar și cele de menaj dublu, în cazul în care aveți o a doua locuință la locul de muncă. Locuiți, eu știu, la 500 de kilometri, familia locuiește acolo, iar dumneavoastră aveți nevoie să rămâneți peste noapte, nu la hotel, v-ați închiriat ceva, angajatorul nu achită această locuință, iar costurile pentru această locuință se pot deduce până la 1000 de euro pe lună, incluzând banii de chirie, costurile auxiliare și impozit, ce mai vine pe această o a doua locuință. Iar în plus, tot în acest context, puteți revendica anumite costuri cu echiparea, mobilarea apartamentului, lampă, perdele, mai știu eu ce. Da. Bun. Ce ar mai fi de zis aici? Cam acestea sunt costurile principale. Bineînțeles că mai sunt mai mici și asta în funcție de fiecare. Nu toți avem același tip de cheltuială. De aceea este bine să păstrați bonurile ce țin de activitatea profesională, ca la momentul întocmirii declarației să le aveți toate în față, să vedeți ce ați putea deduce și ce nu este deductibil. Bun. Mai departe vreau să vă vorbesc despre termenul până la care puteți să depuneți o declarație de impozit pe venit. Dacă faceți parte din grupul de persoane care trebuie să depună declarația, deci aveți un Pflichtveranlagung, vi se aplică termenul legal general de depunere pentru declarație fiind 31 iulie. Pentru 2020 avem 31 iulie 2021. Dacă observați că nu vă puteți respecta termenul limită, ar trebui să solicitați în prealabil înscris la biroul fiscal responsabil o prelungire a acestui termen. Bineînțeles că trebuie să justificați solicitarea și să vedeți dacă vi se aprobă. Solicitați să vi se confirme prelungirea termenului, să nu aveți probleme ulterior. Bun. Situația se schimbă însă dacă apelați la ajutorul unui contabil autorizat sau la o asociație de ajutor în întocmirea declarației. Iar pentru aceștia termenul este de 28 februarie anului următor, ca și pentru 2020, având termen până în 28 februarie 2022. În cazul în care nu respectați aceste termene, aceste dăți, puteți fi penalizați, iar penalizarea fiind de 0,25% din impozitul datorat, dar cel puțin 25 de euro pentru fiecare lună întârziată.
nu aveți nicio problemă cu suprataxa ulterioară dacă vă depuneți declarația de impozitare în mod voluntar. Pentru acest lucru, dumneavoastră aveți 4 ani la dispoziție să faceți asta. Prin urmare, puteți primi cheltuieli înapoi din 2017 în 2021, dacă vă depuneți declarația până la sfârșitul anului în curs. Ce vreau să specific aici este faptul că când vă vine beșaidul, decizia de la oficiul fiscal și considerați că s-a comis o eroare, trebuie să discutați cu finanțele și să depuneți o contestație dacă considerați că nu v-au evaluat corect și există o eroare în cadrul deciziei. Bun, ca și ultim subiect este completarea și depunerea declarației fiscale. Aici eu am menționat câteva, însă sunt diverse opțiuni pentru completarea formularului, de la profesioniști în consiliere sau de la asociații de ajutor pentru completarea acestor declarații, până la softuri comerciale sau chiar formulare ce se pot ridica de la biroul fiscal. Ar fi de menționat că software-ul gratuit oferit de finanțe este denumit Elster. Acest program vă ajută să și trimiteți apoi declarația online și, bineînțeles, este și varianta clasică prin completarea formularelor și depunerea lor la sediul autorității fiscale. Din cauza faptului că această metodă necesită câteva cunoștințe de limba germană, cât și de contabilitate, există și posibilitatea de a procura online sau din magazine alte programe online, însă acestea sunt contra cost. Aveți însă avantajul că oferă numeroase sfaturi și nu sunt necesare atât de multe cunoștințe de specialitate. Trebuie să știți însă că prețurile pentru aceste programe sunt undeva 15-40 de euro, depinde de complexitate. Ca și următoare modalitate, dacă apelați la ajutorul unei asociații ce se ocupă cu completarea acestor declarații, așa numitele Lohnsteuerhilfsvereine, sau ultima modalitate expusă de mine este la ajutorul unui contabil autorizat, la un Steuerberater. Bineînțeles că aceștia cunosc legile și vă oferă o consiliere profesională atât în completare și normal depun declarația în locul dumneavoastră, iar beșaidul, decizia este evaluată de ei dacă a fost emisă corect. Ce am vrut să menționez la sfârșit este faptul că aceste costuri pentru întocmirea declarației se pot deduce, bineînțeles, deci este un Werbungscost, le puteți deduce folosind formularul N. Sper că v-am lămurit anumite întrebări pe care probabil le aveați și totodată v-am oferit un sprijin în a alege să vă completați declarația singur. În cazul întrebărilor,
Bineînțeles, mi le puteți adresa și în limita timpului disponibil voi încerca să răspund la ele. Rămâneți aproape pentru mult mai multe videouri cu subiecte ce țin de viața cotidiană și pentru acest lucru puteți să vă abonați la canalul meu pentru a primi de știre imediat ce vom mai încărca un filmuleț și dacă v-a plăcut acest video, l-ați considerat util, îmi puteți da un like. Vă mulțumesc foarte mult și până data viitoare, toate cele bune!